meci. Hai tătă, încă o minune, încă o calificare, încă o seară de vis pentru Steaua, pentru România. Eriksen! 1-0 pentru Ajax la aceste lovituri. Raul Rusescu, Raul de Ghencea pentru primul gol al Stelei la penalti. Rusescu! Gol! Steaua! Gol! Raul Rusescu! Raul de Ghencea! 1-1 după prima serie de penaltiuri. Rusescu, Eriksen și Rusescu au marcat. Tătărușanu este concentrat. Șone și apără Tătărușanu! Apără Tătărușanu! Avem șansa de a trece în avantaj la loviturile de departajare. Hai Nicolici pentru 2-1. Stefan Nicolici! Gol! Steaua! Gol! Stefan Nicolici! 2-1 pentru Steaua! Parade extraordinare care au dus-o pe Steaua mai departe. Sim de Jong! E gol! E gol și e din nou egalitate, însă olandezii au un penalti executat în plus. Lucian Filip și el a intrat în repriza secundă. Filip! Gol! Steaua! Gol! Lucian Filip! Singura ratare în cont. Moisander încearcă să transforme. Moisander peste parte! Peste parte! La fel ca Divaio! La fel ca Divaio în 2005! Moisander ratează și scorul rămâne 3-2 pentru Steaua. Iar Steaua este la doar un șut distanță. Hai la Taulevici!